Sibiu se împinge cu umărul sau în sfârșit, probabil că a fost și o mână acolo și a arătat că l-a păsit. Și ei au clar la mine. Nu, e X. Da, de când se va vorbi de primă la Timișoara? Unul de un meci important. Prima, important. După ce vom elimina pe Manchester City, cu primul important. Dar o să aflați la momentul respectiv. La calificarea în grupele group stage european. Pentru sectorul defensiv, mă refer aici la apărare. Sau o dramă. Ce soluții veți găsi în afară de cele de urgență, cum ar fi fost Taborda pe post de stopper? Au fost tot mai des. Întrebare este care soluție ca să nu se să nu se mai întâmple. Какой быть soluție, dar ne putem vedea că tot la mine o отбрани. Mislim da smo ovu utakmicu dosta opušteno krenuli. Partida de joi a fost un început, am început foarte lejer. Mislili smo da je to gotovo, da smo tamo mogli da pobedimo sa većim razlikom. S-au gândit că totul este clar, că putem câștiga cu un avantaj mare și că va fi foarte ușor. I naši napadači su prvi odbrambeni igrači. Să nu uităm totuși că atacanții noștri sunt primii jucători care oni su praktično napadali u loše. Ei nu au atacat deloc. Pustili su njihove odbrambene igrače da vrlo lako daju upotrebljaju lopte și au lăsat pe fundașii lor să lanseze pase utile către înaintași și finlandezi. Tako da tu je već počeo, tu već počinje razvijenje taktike. De acolo deja începe dereglarea tacticii. I onda je posle došlo do tih i kiksea, posle su igrači. Și apoi a apărut acele kiksuri, nu? Kao što je Taborda kiksu kod prvog gola. A apărut acele greșeli provocate până la Taborda, cum ai zis. U vremenu dok nisu seli i nisu videli da je radovno šalu i skoncentrisali se. De la pauză s-au dat seama că gluma s-a îngroșat, s-au concentrat. Ovako velike utakmice igrači se sami mnogo lakše skoncentrišu. Tu na tim utakmicama, derbi utakmicama praktično i ne treba trener. La astfel de derbiuri practic nici nu ai nevoie de antrenor, jucătorii ei și se reușesc să se concentreze și să se motiveze. Da, ne condiții care sunt probleme cu el la club sau grav. Ce vă mai motivează? Grele. Ce vă mai motivează să luptați? Hai să spun acum, ca sincer, eu știu mereu, văd că toate întrebările la tine de financiare. Sunt probleme, să răspund și din punct de vedere al bestiale. Sunt probleme financiare. Sunt peste tot în România. La toate nivelurile. Sunt probleme și dar nu foarte grave. Și am auzit că apar pe aici, cu răzbăiți. Nu se face nicio răzbăiță. Fiindcă înțelegem problemele și avem promisiunea că se vor rezolva. Am încheiat subiectul? E clar? Așa. Alte probleme care? Probleme grave, că am legat o repriză în care am fost intuiți, jucăm cu CSR, cu o echipă care a stat. Asta e problema pentru meciul ăsta. Tu crezi că am meci cu CSR să gândește cineva că se restase de o lună, două la sala? Sau de prim. Sau de prim, ce vă mai împinge? Ce vă mai mână în luptă? Ce te împinge și pe tine faci, nu se ne poate că nu ți-e salatul. Dorința de a face lucruri bine făcute. De a respecta oamenii ăștia care vin în tribună, de a te respecta pe tine ca fotbalist. Deci jucător profesionist nu numai că nu e bani. Și asta nu zic ca o poliție. Da, aici sunt jucători cu caracter, dar nu este la poliție. Gata? Da, aveți... De arbitri vă explică, da, da. Normal că nu putem sta liniștiți, nu? Asta e. Am fost dezavantajați și am fost avantajați. Sperăm să fie doar coincidență. În vederea organizării meciului cu Manchester, veți cere la Ligă o programare mai favorabilă pentru... Oricum nu cred că ne programează 2 zi după jocul cu meci. Să jucăm la Craiova, cred că sâmbătă sau duminică, avem timp până să pregătim primul joc și după Manchester ne ducem la Steaua. Și nu cred că programează bine ca televizor direct în meci. Oricum, cred că o să mergem direct la București. Da. Asta
referitor la arbitri, v-am spus, nu am cerut absolut, nu am cerut nimic în plus, n-am cerut decât să fim arbitrați după același regulament. Ați văzut și aseară câteva decizii controversate, ceea ce nouă ni s-a acordat, la alții nu ni s-a acordat. În sfârșit, v-am spus, e același regulament peste tot, numai în România, numai că ea se aplică diferențiat de la echipă la echipă, ce am constatat noi. Și de asta am plâns, nu am cerut absolut nimic, pentru că, în primul și în primul rând, trebuie să fim respectați. Timișoara e un oraș important, probabil că e al doilea din țară, are un stadion cât de cât la nivel european, are un public pătimaș și cred că ar fi păcat ca Timișoara să fie dată la o parte din lupta pentru cupele europene, pentru că ați văzut dacă am încercat să ne luptăm acolo sus ce am pățit în retul campionatului trecut. Dar în primul și în primul rând dorim respect, pentru că iată avem un antrenor cu nume, deși nu sunt toți care sunt de acord cu lucrul ăsta și nu știu să respecte. Astăzi citeam alături de Levi, de fapt el mai mult, nu știu, sârbește, o știre din Politica, cel mai important ziar sârbesc, care era un articol în care se cerea conducerii de la Steaua Roșie Gălăga să-i se ceară scuze în mod public pentru felul care a fost îndepărtat Pijon de la Steaua Roșie, de la echipă de acolo, și absolut toată lumea respectă. Din păcate, noi ne-am făcut o tradiție așa în România, să nu respectăm valorile, bănuiesc că și cele importante, așa pe termen scurt sau lung, le tragem la fel. Deci v-am spus, ideea cu arbitrajul, noi interpretați pentru că am citit undeva în postul, nu știu exact unde, o știre de genul că cei de la Timișoara au început să plângă cu strategie înaintea meciului cu CFR, absolut deloc. Nu mă interesează, n-am nimic cu Teacul, nu am avut nimic cu Colțescu sau cu doctorul Hateganu de la Arad. Vrem totuși să fim respectați și dacă aceleași decizii sau aceleași greșeli să fac împotriva noastră, să facă și în favoarea noastră. Și atât la tot. Șeful arbitrilor spunea că Timișoara nu trebuie să plângă pentru că... Șeful arbitrilor trebuia să vadă faultul de talpă, de talpa pe genunchiul lui Alexa minutul 1 la Sibiu, trebuia să vadă ce arăta arbitrul pentru ce a dat 11 metri, trebuia să vadă penaltul la Maghera, trebuia să vadă foarte multe și trebuia să vadă noianul de greșeli care s-au întâmplat în 2 etape și jumătate în prima ligă. E ușor să spui că are acoperire sau putea sau se poate da. Cred că nicio lege din România nu se traduce de maniera asta. Deci mă interesează mai puțin ce zice șeful arbitru, atâta timp că noi am pierdut puncte pe mâna arbitrilor. Spunea că n-are de ales decât dintre doi arbitrii. V-am spus, nu mă interesează cine arbitrează. Nu mă interesează nici până acum, nici de acum încolo. Asta e apoi decizia Federației și a Ligii de a aduce arbitrii din România. Aiurea, pentru că să votase cu totul și totul altceva, dar asta trebuie să respectăm ceea ce au decis ei, dar v-am spus, trebuie să fim respectați și atâta tot. N-am cerut nimic în plus. Și cred că nu cer nimic ieșit din comun, să fim respectați și să fim, da, dacă merităm să primim penaltii împotriva noastră sau pentru noi, e ok. Am spus, ați văzut faza lui Mureșan, cartonaș roșu și comparație cu fond. Puneți pe toate imaginile, din toate unghiurile. La noi sunt imaginile neclare, la Cluj sunt foarte clare. La noi sunt neclare și contra e suspendat 2 etape. Și v-am spus, trebuie să explic antrenorului Petrovic de ce nu joacă contra, că a văzut și el meciul, că urmăream adversarul, a văzut meciul cu CFR cu Brănești. Și de ce Mureșan îi dă o palmă celui de la Brănești și arbitrul oprește jocul, că a văzut și atenționează puterii. Asta e fotbalul din România. Ce arbitru ți-ai fi dorit pentru meciul cu Cluj? Tur? Meciul ăsta? Cu Cluj. Cu Cluj? Nu știu, ce zic, nu mă interesează. Deci eu n-am absolut nimic. Eu am avut o părere, oarecum sunt un pic îndoit și de Colțescu și de Hațegan. Am crezut că au un pic de... Moralitatea n-a dispărut din rândul acestor arbitri. Era un grup de arbitri la care nu m-aș îndoi niciodată. Greșeli se pot întâmpla și sunt de acord cu el. Dar dacă uitați la maniera de arbitrajul lui Hațegan, tot ce a dat, faptul că jucătorilor de la Gaz, deci în momentul când erau accidentați, se permitea să li se acorde îngrijiri medicale pe teren, pierdând 2-3 minute, iar la noi cerea imediat țară.
indiferent că era lovit la cap sau nu, pentru că am asta schimbat regulamentul. Crezi că va fi un meci decis de arbitraj? Nu, sper să nu. Nu-mi doresc asta. De asta și spun că nu vreau să pun niciun fel de presiune pe Deaconu sau pe Nefișin sau pe jucătorii de la Cluj, să nu faulteze, să nu mă interesează. Pe mine mă interesează noi să jucăm bine și să câștigăm. Dar în același timp să fim respectați. Așa cum și noi respectăm și ni se cere să respectăm arbitrii.